Ziua 13. Închinarea plăcută lui Dumnezeu. Să iubești pe Domnul, Dumnezeul tău, cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu tot cugetul tău și cu toată puterea ta. Marcu, capitolul 12, versetul 30. Dumnezeu te vrea în întregime. Dumnezeu nu vrea numai o parte a vieții tale. El își cere toată inima ta, tot sufletul tău, toată mintea ta și toată puterea ta. Dumnezeu nu este interesat de o dedicare făcută cu o jumătate de inimă, de ascultare parțială și înrămășița timpului tău și banilor tăi. El dorește o devotare totală, nu doar părticele din viața ta. Odată, o femeie samariteancă a încercat să aibă o dezbatere cu Domnul Isus despre cel mai bun timp, loc și stil de închinare. Replica Domnului Isus a fost că lucrurile exterioare nu sunt relevante. Locul unde te închini nu este așa de important. Important este de ce te închini și cât de mult oferi tu lui Dumnezeu când te închini. Există căi drepte și greșite de închinare. Scriptura spune să aducem lui Dumnezeu o închinare plăcută, cu evlavie și cu frică. Evrei, capitolul 12, versetul 28. Modul de închinare care place lui Dumnezeu are 4 caracteristici. Prima, lui Dumnezeu îi place când închinarea noastră este corectă. Oamenii adesea zic, mi-ar plăcea să gândesc la Dumnezeu ca la... Și atunci ei exprimă ideea lor despre felul unui Dumnezeu la care ei vor să se închine. Dar noi nu putem crea o imagine a lui Dumnezeu care să ne fie confortabil, conform convingerilor noastre politice și să ne închinăm lui. Aceasta este idolatrie. Închinarea trebuie să fie bazată pe adevărul Scripturii, nu pe opinii despre Dumnezeu. Domnul Iisus a zis femeii samaritence așa: închinătorii adevărați se vor închina Tatălui în duh și în adevăr, fiindcă astfel de închinător dorește și Tatăl. Am citat din Ioan, capitolul 4, versetul 23. A te închina în adevăr înseamnă a te închina lui Dumnezeu așa cum este El revelat în Scriptură. A doua caracteristică a închinării conform lui Dumnezeu este că lui Dumnezeu îi place când închinarea noastră este autentică. Când Domnul Iisus a spus că trebuie să te închini în Duh, El nu s-a referit la Duhul Sfânt, ci la Duhul tău. Creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, tu ești Duh, care are reședința în trup și Dumnezeu a destinat Duhul tău să comunice cu El. Închinarea este răspunsul Duhului tău la Duhul lui Dumnezeu. Când Iisus a zis, iubește-L pe Dumnezeu cu toată inima ta și cu tot sufletul tău, El a arătat că închinarea trebuie să fie adevărată și din inimă. Nu este doar a spune cuvinte corecte, ci trebuie să arăți ce zici. Lauda, fără a fi din inimă, nu este nici de cum laudă. Este fără valoare. O insultă adresată lui Dumnezeu. Când noi ne închinăm, Dumnezeu se uită în spatele cuvintelor noastre să vadă atitudinea inimii noastre. Scriptura spune, citez, Domnul nu se uită la ce se uită omul. Omul se uită la ceea ce izbește ochii, dar Domnul se uită la inimă.
Am citat din 1 Samuel, capitolul 16, versetul 7, partea a doua. Din moment ce închinarea implică delectarea în Dumnezeu, desigur că aceasta angajează emoțiile tale. Dumnezeu ți-a dat emoții, deci tu poți să te închini Lui cu simțiri adânci. Dar aceste emoții trebuie să fie adevărate, nu false. Pentru că Dumnezeu urăște ipocrizia. El nu vrea teatru, ori prefăcătorie, ori fățărnicie în închinare. El vrea onestitatea noastră, dragoste reală. Noi putem să ne închinăm lui Dumnezeu imperfect, dar noi nu putem să ne închinăm fiind nesinceri. Desigur că sinceritatea singură nu este suficientă. Tu poți să fii sincer în mod greșit. Iată de ce și Duhul și adevărul sunt necesare. Închinarea trebuie să fie precisă și autentică. Închinarea plăcută lui Dumnezeu este adâncă emoțional și doctrinar, folosind atât inimile cât și mințile noastre. Astăzi, multe practici sunt mișcate emoțional prin muzică și uneori mișcate de Duhul Sfânt, dar ele nu sunt aceleași. Adevărata închinare se petrece când Duhul tău răspunde lui Dumnezeu, nu tonului muzical. De fapt, unele cântări sentimentale, contemplative, împiedică închinarea pentru că ele iau reflectorul lui Dumnezeu și se concentrează spre simțirile noastre. Marea atenție că s-ar putea ca la închinare tu însăși, interesele tale și necazurile tale și ceea ce gândesc alții despre tine să fie mai presus de Dumnezeu. Adesea, creștinii au păreri diferite referitoare la modalitățile cele mai potrivite sau mai autentice de a-L lăuda pe Dumnezeu. Dar, de obicei, aceste argumente reflectă numai diferențe de personalitate și de amintire a trecutului. Multe forme de laudă sunt menționate în Scriptură, alături de confesare, cântare, strigare, onorare, îngenunchiere, dans, muzică voioasă, mărturisire, cântatul la instrumente muzicale și ridicarea mâinilor. Cel mai bun mod de închinare este acela în care este reprezentată cel mai autentic dragostea ta pentru Dumnezeu, bazat pe trecutul și personalitatea ce Dumnezeu ți-a dat-o ție. Gary Thomas a notat că mulți creștini se blochează la o închinare făgașă, o rutină nesatisfăcută, în loc să aibă o prietenie vibrantă cu Dumnezeu. Pentru că ei se forțează pe ei înșiși să folosească metode devoționale ori stiluri de închinare care nu se potrivesc modului unic cum Dumnezeu i-a modelat pe ei. Gary se întreba: dacă Dumnezeu intenționat ne-a făcut diferiți, de ce fiecare ar vrea să-L iubim toți în același fel? Cum el citea clasici creștini, lua interviuri la credincioși maturi, Gary a descoperit că creștinii au folosit multe modalități diferite de 2000 de ani să se bucure de intimitatea cu Dumnezeu. Fiind în natură, ori studiind, sau cântând, citind, dansând, ori făcând artă,
sau servindu-i pe alții, sau chiar în singurătate, ori bucurându-se de părtășie și participând la zeci de alte activități. În cartea lui, Cărări Sfinte, Gary identifică 9 căi de apropiere a omului de Dumnezeu. Una dintre ele este prin cei care se numesc naturaliștii. Aceștia sunt mai inspirați să-și manifeste dragostea de Dumnezeu afară, în natură. Altă cale de apropiere a omului de Dumnezeu, așa cum Gary prezintă în cartea sa, sunt sentimentaliștii. Aceștia își arată dragostea de Dumnezeu cu sentimentele și aprecierile serviciilor de închinare, care implică partea lor, gusturile, mirosurile și atingerile lor, nu numai urechile. Cea de-a treia categorie a numit-o tradiționaliștii. Aceștia se apropie de Dumnezeu prin ritualuri, liturghii, simboluri și structuri neschimbate. Altă categorie i-a numit pustnicii. Aceștia preferă să-L iubească pe Dumnezeu cu grijă și simplitate. Cealaltă categorie, activiștii, își arată dragostea de Dumnezeu, confruntând răul, luptând cu nedreptatea și încercând să facă pământul un loc mult mai bun de locuit. O altă categorie pe care Gary a descoperit-o a intitulat-o altruiștii. Aceștia își arată dragoste de Dumnezeu, iubind pe alții și împlinindu-le nevoile. Entuziaștii sunt cei care își arată dragostea de Dumnezeu prin celebrări, iar contemplatorii își arată dragostea de Dumnezeu prin adorare. Intelectualii își arată dragostea de Dumnezeu studiind cu mintea. Nu există o mărime care să le cuprindă pe toate și să se apropie de închinare și prietenie cu Dumnezeu. Un lucru este clar, tu nu poți aduce închinare lui Dumnezeu încercând să fii cineva care El nu a intenționat să fii. Dumnezeu vrea să fii tu însuți. În cartea Ioan, capitolul 4, versetul 23, găsim, citez, închinătorii adevărați se vor închina Tatălui în duh și în adevăr, fiindcă astfel de închinători dorește și Tatăl. O altă caracteristică a închinării, conform voinței lui Dumnezeu, este că închinarea noastră trebuie să fie serioasă. Porunca a Domnului Isus să iubești pe Dumnezeu cu toată mintea ta este repetată de 4 ori în Noul Testament. Dumnezeu nu este satisfăcut în mod serios cântând imnuri, rugăciuni superficiale a unui clișeu, ori exclamații distrate care spun lăudați pe Domnul, ca să umplem timpul cu ceva în acel moment. Dacă închinarea este fără participarea minții, este fără importanță. Tu trebuie să-ți pui mintea la contribuție. Domnul Isus a clasificat acest fel de închinare ca la păgâni. Bolborosiți aceleași vorbe ca păgânii, cărora li se pare că dacă spun o mulțime de vorbe, vor fi ascultați. Am citat din Cartea Matei, capitolul 6, versetul 7. Chiar termenii scripturali pot deveni clișeu prea folosit și noi ne oprim să dăm semnificație cuvintelor.
Este așa ușor să oferim clișee în închinare în loc să facem efort să-L onorăm pe Dumnezeu prin modalități și cuvinte proaspete, luate din adâncul inimii. Adevărata închinare are rădăcina în cuvânt. De aceea te încurajez să citești Scriptura în mai multe traduceri și să o înțelegi. Aceasta va folosi să extinzi expresiile tale în închinare. Încearcă să lauzi pe Dumnezeu folosind cuvintele laudă, aleluia, mulțumesc, ori amin. În loc să zici eu vreau să te laud, fă o listă cu sinonime și folosește cuvinte proaspete ca admir, respect, valoare, reverență, onoare și apreciere. De asemenea, fii specific. Dacă cineva se apropie de tine și repetă te laud de 10 ori, probabil vei zice de ce? Mai bine ai primit 2 complimente specifice decât 20 de generalități. La fel este și în relația cu Dumnezeu. O altă idee este să faci o listă cu diferite nume ale lui Dumnezeu și să te concentrezi pe ele. Numele lui Dumnezeu nu sunt arbitrare. Ele ne vorbesc despre aspecte diferite ale caracterului său. În Vechiul Testament, Dumnezeu în mod gradat s-a revelat pe sine însuși lui Israel prin introducerea unor nume noi ale lui însuși și cerându-le să laude numele lui. Dumnezeu vrea congregația împreună la închinare cu seriozitate. Pavel a destinat întreg capitolul din 1 Corinteni 14 la a ne prezenta o închinare serioasă, apoi trage concluzia. Toate să se facă în chip cuvincios și cu rânduială. Vedem în 1 Corinteni, capitolul 14, versetul 40. Referitor la aceasta, Dumnezeu insistă ca serviciile noastre să fie pe înțelesul credincioșilor când ei se adună la închinarea împreună. Pavel a spus, dacă aduci mulțumiri cu Duhul, cum va răspunde amin la mulțumirile pe care le aduci tu, cel lipsit de daruri, când el nu știe ce spui? Negreșitul mulțumești lui Dumnezeu foarte frumos, dar celălalt nu rămâne zidit sufletește. Vedem în 1 Corinteni 14, versetele 16 și 17. Fii sensibil la necredincioșii care vizitează congregația, la închinare, căci este o poruncă scripturală. A ignora această poruncă înseamnă să fii nesupus și lipsit de iubire. Pentru explicații mai detaliate, citiți cartea Biserica condusă de scopuri, capitolul Închinarea poate fi o mărturie. Cealaltă caracteristică a închinării este aceea că lui Dumnezeu îi place când închinarea noastră este practică. Scriptura spune să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi partea voastră. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. Roman 12, versetul 1. De ce Dumnezeu vrea trupul tău? De ce nu spune aduceți duhurile voastre? Pentru că fără trupul tău, tu nu poți face nimic pe această planetă. În eternitate, tu vei primi un trup nou, îmbunătățit, perfecționat,
Dar atât timp cât tu ești pe pământ, Dumnezeu spune: dă-mi mie ceea ce ai. Asta înseamnă să fii practic la închinare. Am auzit oameni care au zis: nu pot să merg la întâlnire de seară, dar voi fi acolo în Duhul. Știi tu ce înseamnă asta? Nimic. Ceva fără valoare. Atât timp cât tu ești pe pământ, Duhul tău nu poate fi decât în trupul tău. Dacă trupul tău nu este acolo, nimic din tine nu este. În închinare, noi oferim trupurile noastre ca o jertfă vie. De obicei comparăm conceptul de jertfă cu ceva mort, dar Dumnezeu vrea o jertfă vie. El vrea să trăiești pentru El. Oricum, ideea cu jertfa vie este că ea se mișcă încet și tot așa e și cu noi. Numai că uneori se întâmplă ca duminica să cântăm: ostașii lui Hristos, adunați-vă! Și nu mai departe decât lunea, suntem departe de chemarea ce o avem. În Vechiul Testament, Dumnezeu și-a găsit plăcere în multe jertfe de închinare, pentru că ele erau îndreptate spre jertfa lui Isus pentru noi, la cruce. Acum Dumnezeu găsește plăcere în diferite jertfe de închinare, cum ar fi mulțumire, laude, umilință, pocăință, daruri de bunăvoie, rugăciune, slujire altora și împărtășire cu cei în nevoi. Adevărata închinare costă. David a știut asta și a zis, citesc din 2 Samuel, capitolul 24, versetul 24. Nu voi aduce Domnului, Dumnezeului meu, arderi de tot care să nu mă coste nimic. Un lucru care ne costă este egocentrismul nostru. Tu nu-L poți înălța pe Dumnezeu și pe tine însuți în același timp. Tu nu te poți închina să fii văzut de alții ori să-ți placă ție. Tu trebuie să te liberezi de concentrarea asupra ta însuți. Când Domnul Iisus a zis, iubește-L pe Dumnezeu cu toată puterea ta, El a punctat ceva, și anume că închinarea cere efort și energie. Nu este totdeauna convenabil și confortabil. Și câteodată închinarea este o împărtășire a voinței, o jertfă voită. Închinarea pasivă este o nebunie. Când tu îl lauzi pe Dumnezeu, chiar dacă nu simți ceva deosebit, este ca și când tu te dai jos din pat să te închini și ești obosit, ori când tu ajuți pe cineva și ești plictisit, dar tu oferi jertfa închinării lui Dumnezeu. Aceasta îi place lui Dumnezeu. Matt Redman, un lider de închinare în Anglia, ne spune cum pastorul lui a învățat biserica sa însemnătatea reală a închinării. A arăta că închinarea este mai mult decât muzica, el a interzis orice închinare la serviciile din biserică pentru o perioadă, până ei au învățat să se închine în alt mod. La sfârșitul acestei perioade de timp, Matt a scris cântarea clasică Inima închinării. Mai mult decât un cântec ți-aduc, căci doar cântecul nu-i ceea ce tu ai vrut, tu cauți mult mai adânc decât se poate vedea, te uiți în inima mea. Inima conținutului este conținutul inimii. Punct de luat în considerare. Dumnezeu mă vrea de tot. Un verset de memorat: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu tot cugetul tău și cu toată puterea ta.
Marcu, capitolul 12, versetul 30. Și o întrebare cu implicații: ce îi place lui Dumnezeu cel mai mult chiar acum? Închinarea mea în public ori închinarea mea privată? De ce o fac aceasta?